Bine ați revenit la un nou episod din Totul pentru familia mea. În minutele ce urmează vom afla ce se întâmplă în episodul 72. Sheng-Yul este în mare pericol din cauza nașterii timpurii. Totul pentru familia mea, episodul 72, prima parte. Domnule Orhan, vine copilul! Sunt cuvintele de disperare a lui Akif, care s-a panicat văzând o femeie însărcinată în travaliu. Akif aude strigătele disperate a lui Sheng-Yul, care a căzut într-o râpă și este pe cale să aibă o naștere prematură, deoarece i s-a rupt apa. El încearcă să o ajute și strigă după ajutor, dar nimeni nu-i aude și Akif îl sună pe Orhan, care vine imediat acolo împreună cu Berk și Aybike. În drum spre spital, Sheng-Yul se străduiește să reziste și în tot acest timp, Orhan o îndeamnă să rămână puternică deoarece vor ajunge la spital și fiica ei îi spune lui Berk să conducă mai repede. Situația este urgentă și intensă, întrucât copilul este pe cale să se nască și Sheng-Yul are nevoie de îngrijiri medicale imediate. Când ajung la spital, Sheng-Yul este dusă în sala de nașteri și fiica ei se învinovățește că mama ei a căzut în timp ce o căuta pe ea. Și foarte supărată spune că dacă îi se întâmplă ceva bebelușului, nu se va putea ierta niciodată. Apropiații familiei vin de urgență la spital și Ayla vine să-și ia fiul cu forța de acolo pentru a nu-i fi alături lui Aybike, care îi spune lui Berk să plece, că îi va trimite poze cu bebelușul. În tot acest timp, Ghionul își face griji ca nu cumva să se afle că a fost acolo și nu a ajutat-o pe Sheng-Yul, așa că își face curaj și își sună soțul. Orhan îi spune ce s-a întâmplat și că este la spital pentru că fosta sa soție este în sala de naștere. Sheng-Yul, care a fost dusă la spital, a născut copilul în siguranță și a pus numele de Umurcan. Ghionul, care este foarte invidioasă pe interesul lui Orhan pentru copil, face viața tuturor insuportabilă, în timp ce Sheng-Yul este o mămică fericită. Pe de altă parte, Nebahat a reușit să-și convingă fiul să se întoarcă acasă și este foarte fericită. Dar când îl cheamă pe Doruk la masă, tânărul îi spune că nu are poftă de mâncare deoarece este supărat că s-a certat cu Asie și se duce în camera sa. Mai târziu, Nebahat ia masa împreună cu Akif și împărtășește cu el cum l-a despărțit pe fiul lor de Asie. Lucrurile nu stau mai bine nici acasă la Berk, care trebuie să suporte reproșurile mamei sale, care nu este de acord cu relația lui cu Aybike. Când fata îi trimite un mesaj și îl anunță că fratele ei s-a născut, Ayla vrea să ia telefonul fiului ei și atunci Berk explodează și îi spune că Aybike este iubita sa și nu o fată oarecare, așa cum o consideră ea. Sheng-Yul și bebelușul sunt externați din spital și micuța Emel este foarte entuziasmată când își vede verișorul. Acțiunea serialului se mută la club, unde Suzan stă supărată și când Ahmed întreabă ce i s-a întâmplat, îi spune că Nebahat l-a concediat pe Omer. Ahmed se duce la Nebahat și când îi cere socoteală, îi spune că el crede că ea știe că Omer este fiul său, apoi afirmă că îl va reangaja din nou, la fel cum a făcut și ea cu Akif, fără să-i ceară părerea și nu mai stă la discuții. La școală, Afra, care îl place pe Sarp, este foarte supărată că tânărul doar s-a folosit de ea când a avut nevoie și acum râde pe seama ei deoarece provine din Mahala. Olgean o caută și după ce află de ce este supărată, încearcă să o asculte și să-i ofere sprijin. Afra menționează că s-a luptat cu cineva care a tratat-o foarte rău și a căzut telefonul. Olgean încearcă să o consoleze, spunând că acelei persoane probabil nu-i pasă de ea.
Conversația lor se încheie discutând despre telefonul Afrei, care este spart, și fata exprimându-și teama că mama ei va fi supărată pe ea. Văzând că Gyeonul nu a ajutat-o în mod intenționat pe Sheng-yul, Akif întoarce acest lucru în favoarea lui și o șantajează. Akif o vizitează pe Gyeonul și după ce se asigură că Orhan nu este acolo, îi spune că a venit să vorbească cu ea despre o chestiune importantă. El aduce în discuție faptul că Sheng-yul a fost lăsată singură în munți în timpul travaliului și el a fost martor. Akif îi spune că în prezent se află într-o situație financiară dificilă și îi cere ajutor, deși la început neagă că nu vrea bani, exprimându-și dezgustul față de bani și menționează că uneori banii sunt necesari. El sugerează că se pot ajuta unul pe celălalt și îi cere lui Gyeonul să ia în considerare acest lucru. La plecare o informează că dacă refuză să coopereze cu el, să-l informeze pe Orhan să-l sune. Gyeonul se sperie și este de acord. Akif o complimentează înainte de a pleca, afirmând că este o femeie inteligentă, iar asta o face pe femeie să arunce lucrurile de pe masă. În timp ce Asie și Doruk au probleme din cauza unei confruntări cu mama lui Doruk, are loc o schimbare uriașă între Yasmin și Omer în ceea ce privește legăturile dintre un frate și o soră. La bibliotecă, Omer îi oferă meditații la matematică lui Yasmin, care este foarte mulțumită cum îi explică fratele ei, și Asie se bucură să-i vadă atât de apropiați. Discuții în contradictoriu între Doruk și Asie. Doruk o întâlnește pe Asie și îi cere să explice motivul pentru care s-a certat cu mama lui și de ce i-a spus cuvinte atât de dure. Asie îi explică cum mama lui a vorbit cu șeful ei și a dat-o afară atât pe ea cât și pe Omer și cum a amenințat-o că dacă nu-i părăsește fiul, o va zdrobi ca pe o insectă. Cu toate acestea, Doruk este sceptic cu privire la acuzațiile aduse la adresa mamei sale și îi spune că ar putea exista un alt motiv în spatele concedierii, cum ar fi șeful lor Erdal. Asie, în schimb, consideră că implicarea mamei lui în situație este cauza principală și pleacă foarte supărată. Doruk de supărare își sună mama și o roagă să-i spună adevărul, dacă a fost sau nu implicată în concederea iubitei sale, dar Nebahat neagă totul și ca să fie mai credibilă îi spune fiului ei că după școală să o ducă la șeful unde a lucrat Asie și să-l confrunte împreună. Încrederea oarbă a lui Doruk în mama sa o doare pe Asie, care știe adevărul. Doruk își duce mama la atelierul de confecții pentru a clarifica neînțelegerile. Cu toate acestea, Nebahat s-a asigurat că bărbatul va spune că nu o cunoaște și că Asie a fost concediată din cauza că nu i-a plăcut locul de muncă. Doruk și Erdal sunt surprinși când Nebahat îi spune că reînnoiește fețele de masă și uniformele angajaților de la restaurant și vrea să le comande de la el, apoi îi cere să o reangajeze pe Asie, afirmând că este o fată foarte săracă și are nevoie de bani, așa că îi va plăti ea salariul. Proprietarul este de acord să o reangajeze pe Asie și îi spune că va respecta condiția impusă de Nebahat să nu-i spună fetei despre aranjamentul lor. Mama lui Doruk îi dă proprietarului cartea de vizită și se înțeleg să discute despre salariu, apoi pleacă. Urmează și partea a doua. Dacă ți-a plăcut rezumatul, te rog să mă ajuți cu un like, o distribuire și un comentariu. Iar dacă ai ratat episodul anterior, îl găsești în partea stângă sus. Mulțumesc pentru vizionare!